Primul tractor inteligent, complet electric și autonom a fost lansat. Denumit Monarch, mașinăria vine în ajutorul fermierilor care în prezent se confruntă cu multiple provocări, precum schimbările climatice. Acesta este dotat cu tehnologie avansată, astfel încât lucrările agricole să fie mai sigure și eficiente. Tractorul Monarch poate fi condus ca unul obișnuit și controlat de la distanță printr-o aplicație de la telefonul mobil, prezența șoferului nefiind necesară. Ba chiar există opțiunea de a conecta simultan mai multe vehicule robotizate care să lucreze pământul în același timp. Operatorii pot programa în avans sarcini automate și supravegherea lucrătorilor la locul de muncă. Monarch este un instrument agricol 3 în 1 și poate fi reconfigurat ca un ATV, servind drept generator electric în teren. De asemenea, are montate camere video cu rotație de 360 de grade și senzori pentru evitarea coliziunilor. Stochează date în mărime de 240 de GB despre recoltă și oferă informații despre sănătatea culturilor. Toate comenzile sunt efectuate fie de pe un ecran tactil, fie cu smartphone. Prețul unui tractor Monarch pornește de la $50.000 și va fi disponibil pe piață din toamna anului 2021.